Omis, o adevărată bijuterie a Croației. Noi o să urcăm sus de tot. 45 de minute de așa ceva mă așteaptă. Încă un pic. Am ajuns. Mă simt ca într-o țară exotică. Uitați-vă un pic. Asta înseamnă să faci turism cu capul. Veni și mâncarea mai repede decât mă așteptam. A fost o zi extraordinară. Le-am făcut pe toate. Bună dimineața! Începem o nouă zi. Continuăm challenge-ul nostru de a nu folosi decât mijloace de transport în comun. Așa că mă îndrept spre stația de autobuz. Pentru că astăzi nu o să mergem spre Split, ci o să mergem spre Omis, un oraș mai micuț și mult mai puțin cunoscut în Croația și în lume în general, dar cu toate astea are două aturi extraordinare. Și anume, are niște priveliști și o coastă de o frumusețe extraordinară și o să le vedem și o să vizităm și noi astăzi coasta. Iar al doilea lucru este că în Evul Mediu el a fost cumva oraș bază de pirați. Ne vedem pe drum și ne vedem în Omis. Omis este un oraș situat între Split și Dubrovnik, un oraș cu o populație de aproximativ 14.000 de locuitori, care are o istorie foarte interesantă, pentru că timp de 2 secole pirații și mai ales familia nobilă Cacic au făcut legea pe apele din împrejurimi, folosind Omisul ca și oraș principal. Toată istoria asta se poate vedea prin cele 2 forturi lăsate ca și moștenire, forturi pe care o să le vizităm și noi acum. La ora actuală, orașul Omis este foarte cunoscut pentru că este printre puținele locuri din Croația care oferă plaje cu nisip, oferă niște priveliști și niște panorame extraordinare, uitați-vă un pic la munții de deasupra, pe cum și pentru străduțele în gen medieval, cum este și cea din spatele meu. Planul este să mergem sus, să urcăm la cea mai înaltă fortăreață de aici, Fortica, și să admirăm peisajele și priveliștele de acolo. Caut un supermarket pentru că trebuie să cumpăr ceva muniție ca să am putere să urc pe munte. Am cumpărat gloanțe, 2 sticluțe de lichior croat. Totdeauna am vrut să-l gust. Nu știu ce gustare, unul este de herbal, iar unul este de nucă. Acum trebuie să mergem să luăm o buze, a.k.a. bere, și suntem pregătiți. Ne așteaptă doar muntele și căldura de pe el. Că vorbeam de cele 2 fortificații construite de pirați, fortul, cetatea Mirabela, este cea de jos, dar noi o să urcăm sus de tot, nu se vede. Acolo este fortăreața Fortica. Avem un ghiozdan, cred că are vreo 7 kg, destul de greu. Asta, bineînțeles, și datorită muniției, probabil pe măsură ce urcăm o să se mai golească și mă aștept să îmi dea un oarecare impuls. 45 de minute de așa ceva mă așteaptă. Sper să n-am probleme, pentru că n-am nici cei mai papuci dintre papuci. Și este cât se poate de abrupt. Nu lăsăm nici gunoaie, pentru că nu este frumos. Da, îi dăm 45 de minute
Planul meu este să urc pe partea asta și să cobor pe cealaltă parte, pe care știu că nu este la fel de abrupt ca pe aici. Mamă, ce abrupt e! Doar că pe acolo nu este umbră. Pe aici totuși este umbră. Doar că este extraordinar de abrupt. Uitați-vă în spate și în față. Și în plus este pietriș din ăsta cu care îți fuge piciorul. Să sperăm că se termină. Un pic. Și am ajuns. Mă simt ca într-o țară exotică. Uitați-vă un pic. Plaja care o puteți vedea acolo este faimoasa plajă cu nisip din Omis, dar noi o să mergem și o să facem plajă la una din plajele acelea micuțe care se pot vedea în partea asta. Planul meu acum va fi să cobor pe versantul ăsta, nu știu exact punctul cardinal, în orice caz am urcat pe aici și planul este să cobor pe aici. Știu că drumul este un pic mai lung, în schimb nu este la fel de abrupt. Coborâm, mergem în sat, probabil mâncăm și după aceea mergem să facem o baie sau invers. Asta rămâne de văzut. Dar până atunci o să mai explorez un pic cetatea. 3,50 € biletul de intrare. Dacă mă întrebați pe mine, nu pot să zic că merită în mod special, mai ales că mare lucru nu ai ce vedea. Sunt doar niște ziduri părăsite și ușor lăsate în paragină. Poți admira peisajul și de lângă cetate sau pe afara cetății. Cu toate astea, priviți totuși. Fortul Fortica mai poartă denumirea și de Starigrad, așa se mai cheamă pe croată, și a fost construit în secolul XV, în timpul războiului croato-otoman, pentru a apăra orașul Omis de către otomani, după care a fost folosit și de pirați pentru a apăra orașul în momentul în care era atacat. Fortul este construit la o înălțime de 260-303 metri deasupra orașului Omis și oferă o vedere panoramică incredibilă. Ăsta este motivul pentru care au decis să construiască aici, pentru că din punct de vedere strategic era locul ideal pentru apărare. Ok, a venit timpul să desfacem gloanțele. Să vedem ce gust au. O să începem prima oară cu cea de nucă. Pentru că mă aștept să fie dulce și mă aștept să nu-mi placă foarte mult ca cea de herbal, de plante aromatice. Pălincuța, bine că am pus telefonul la umbră, dar eu stau la soare. În fine. Miroase esența de rom cumva
Și anucă, da, esență de rom cu nucă. Nu este foarte tare. Este foarte dulce. Are doar 28 de grade, 28% alcool. Și într-adevăr se simte gustul de nucă. E mai mult un fel de lichior de nucă ceva. Mai mult o băutură pentru dame. Da, lichiorul în general e mai pentru dame. Sau pentru cui îi place alcoolul mai dulce. Și să vedem și Dalmacia Harvacka. În fine, am nenorocit limba croată ca multe alte limbi. Nu contează. Să vedem. Asta nu prea miroase. Miroase un pic mai mult a mentă. Bine, eu nu stau chiar foarte bine cu mirosul, dar da, aduce un pic a mentă, a iarba, ierburi aromatice. Să și gustăm, noroc. Da, din punctul meu de vedere mult mai bun. Mamă, e ușor amărui. Da, are un aftertaste, un gust după ușor amărui. Nu e la fel de dulce. Mult mai bun din punctul meu de vedere. Aduce un pic cu ceva combinat cu Schweppes. La fel, alcool 28%, deci nici ăsta nu e foarte tare. Mult mai bun din punctul meu de vedere. Totuși, ținând cont că afară sunt 30 ceva de grade, o să punem ăstea deoparte. O să vină și timpul lor. Cel de nucă nu mă omoară, ăsta chiar îmi place. Cam asta. Desfacem o bere să spălăm glanțele astea, îi dăm cu un obuz. Deja se simte că bate tare soarele. Am băut și jumate de obuz, foarte bun ăsta, are numai 4% alcool, cred că de-aia și îmi place că are mai puțin alcool. Class Beer, e mai apit așa, mai răcoritor, cu un fel de bere cu gust de apă. În fine, și deja da, facem cale întoarsă, estimez că undeva pe la 1 și ceva o să ajungem jos. Cel mai probabil o să mergem direct la mare, să ne îmbăiem un pic, pentru că nu, e cald, vreau, trebuie și merită. Asta dacă nu îmi rup gâtul până jos. Vedem. Ne vedem pe drum. Don't stop the party, flor pali su se pedali, lom radi, noć dan ne mari, pleši u gužvi kod da su sami. Încă un pic, fraților, încă un pic și mi se vede zâmbetul de pe buze și jumătatea de aparat, pentru că în sfârșit ajung la apă. De acolo, de sus, de tot, cobor și nu numai că cobor, am și urcat și acum mai am un pic și ajung la apă. Și vai de capul meu cum poate să arate, uitați-vă. Nu asta e plaja, plaja este mai încolo, dar deja apa aia este îmbietoare. Ce zi faină și ce zi minunată până acum. Și e doar ora 1. Am zis de dimineață că Omisul e genul ăla de oraș, localitate, zonă, arie, cum vrei tu să-i spui, care te face să te îndrăgostești de el și cred că zâmbetul de pe buzele mele spune tot. Splitul de ieri, nu știu, ceva n-a făcut click în mine. Dar Omisul, în schimb, singurul lucru care îmi pare rău este că nu am luat cazare aici să fi stat și să mă bucur de frumusețea asta de oraș mai mult. O adevărată bijuterie a Croației. Da. Și
o spun cu tot sufletul. De diferit poate să arate totul de la un oraș la altul. Dușuri gratuite, zone unde să te schimbi, pomi în loc de umbrele, iar în loc de șezlonguri avem pături și scaunele aduse de oameni. Așa ar trebui să arate peste tot, așa ar trebui să se facă turismul. Nu înțeleg de ce trebuie peste tot să fie fițe și figuri, când 3/4 din populație nu trăiesc în fițe și figuri. Iar cei care trăiesc în fițe și figuri, vă garantez eu că nu vin aici și nu stau pe plaja asta. Și nu în condițiile astea, oricum, pentru că oamenii ăia chiar își permit să stea pe chestia aia de acolo, aia neagră. Și așa, probabil nu vin în Croația. Extraordinar de frumos, toată promenada, tot. Frumos, curat, ordonat și aranjat. Și este plajă publică. Nu este privată, nu este ținută de nimeni. Faci baie, noți, printre bărci de pescari. Asta înseamnă să faci turism cu capul. Ne-am găsit și micul meu colț de paradis. Ce poți să-ți dorești mai mult de atât? O plajă mică, multă umbră, apă și foarte puțini oameni. Ne instalăm aici și ne bucurăm de după amiaza asta splendidă. Să intrăm și prima tură în apă. Iarăși mi se pare rece ca și ieri, dar și ieri, după ce am intrat și nu mi s-a mai părut chiar atât de rece. Din simplu motiv că e foarte încins la plajă, la apă. E super și mi-am ales un colț extraordinar de fain între stâncile astea, mult mai frumos decât în Split, iar peisajul cu munții și cu canionul și fortăreața de acolo, superb oraș. Îmi pare rău că nu am luat cazare aici în Omis, să fi stat aici vreo 2 zile. Acum o să iau bipul adecvat. Și da, nu e rece deloc apa. Este numai bună. Ona već je noći 2, ne ulazi u dio, niko ne zna gdje. Ulazi u klub, podigazi tijen. Cijenim me kada njoj polira, tu može da vega toga vodira. Sve kao dijamant polira, kako vrti kukovima mala lomira. Sip, Bacardi, don't stop the party. Gata și cu baia noastră de aici din Omis. Acum mergem înapoi către oraș în direcția aia. Un singur lucru mai sper, să găsim ceva bun de mâncare la un preț rezonabil. Și dacă se întâmplă treaba asta, atunci Omisul va reuși cumva să șteargă păcatele Splitului de ieri. 2 km și ne vedem înapoi în centru. Da, frate, aici au alte prețuri, adică ca să vă faceți o idee, o porție de calamar la grătar costă 18 euro, cam cât am dat ieri pe mâncarea tailandeză la fast food acolo, și o bere, Mila, l-am întrebat pe băiat care ar fi cea mai bună ce recomandă el, 5 euro la 0,5. Alte prețuri, frate. Nu știu, efectiv pe mine Splitul ieri m-a dezamăgit total. Nu mi s-a părut atât de frumos, nu mi s-a părut atât de spectaculos, nici plaja, nici orașul, iar prețurile
nașpa, ca să nu folosesc alt cuvânt. Și totuși, ca să repet, suntem în centrul Omisului, adică suntem pe străduța pietonală principală. Cheers! Suntem pe sănătate! Salut! Avem și niște români aici. Avem și e loc bun, veniți! Foarte bun! Suntem totuși pe străduța pietonală principală din Omis. Na, ce pot să mai zic? A venit și mâncarea mai repede decât mă așteptam. Cum am zis, 18 euro, calamar cu cartofi prăjiți și avem și un pic de caracatiță aici. Un preț mai mult decât decent. Terminăm ziua de astăzi. Am mâncat, am urcat, ne-am îmbăiat, le-am făcut pe toate. A fost o zi extraordinară. Simțeam de la începutul zilei că o să fie ceva frumos, ceva superb și spectaculos aici în Omis. Și nu m-am înșelat, pentru că chiar așa este. Este un oraș superb, un oraș magic. N-am ce să zic mai mult de atât. Până mâine, pentru că mâine o să plec către Dubrovnik, vă las și vă zic numai bine.